să-i deschid amul mesajul lui. Nu ne stresează nimeni că nu... Mai așteptăm pe cineva dintre colegi? Eu zic că putem începe. Înaintea aia. Bun. Stimați colegi, Alin, te rog, închide ușa acolo, dacă ești amabil. Stimați consilieri județeni, doamnelor și domnilor, vă propun să începem această ședință. Astăzi, 17 octombrie 2024, este practic ultima ședință din acest mandat. Este vorba de un final de mandat și, evident, un ceas al bilanțului. Doresc să vă adresez un sincer și călduros mesaj de mulțumire pentru munca pe care împreună am făcut-o aici la Consiliu, pentru dedicarea și pentru efortul continuu pe care l-ați depus fiecare dintre dumneavoastră în slujba comunității noastre, într-o perioadă plină de provocări, care a cuprins și o pandemie, după cum știți, cu un impact devastator asupra comunității noastre și nu numai. Deciziile și acțiunile pe care le-am luat împreună, știți prea bine, au fost cruciale pentru dezvoltarea județului și pentru îmbunătățirea condițiilor de viață și de sănătate ale clujenilor. Sunt convins că fiecare hotărâre votată de către dumneavoastră, fie inițiativă individuală, fie inițiativă a partidelor de grup pe care ați avut-o în acest timp, a demonstrat din plin implicarea și profesionalismul dumneavoastră. Vă mulțumesc în acest sens pentru această activitate și pentru faptul că de cele mai multe ori am reușit să întrunim consensul în beneficiul clujenilor, trecând practic peste viziunile politice diferite și peste ceea ce uneori ne-ar fi putut face să ne separe în deciziile noastre. Cred că pe parcursul acestui mandat de 4 ani am gestionat împreună proiecte importante în domenii critice și
prioritare, practic, pentru județul nostru și pentru Consiliul Județean Cluj. După cum știți, infrastructura rutieră, modernizarea unităților de învățământ, infrastructura educațională și lista ar putea continua, nu vreau acum să le enumăr pe toate aici. Cred că în acest context nu pot să nu remarc de-a lungul celor 4 ani preocuparea dumneavoastră și susținerea pe care ați arătat-o aparatului de specialitate, mie ca președinte pentru proiectele importante pe care le-ați considerat vitale pentru comunitate și de asemenea implicarea fiecăruia în acele proiecte prin care am reușit să atragem bani europeni. Știți prea bine, după toate statisticile la nivel național, Consiliul Județean este pe loc fruntaș cu peste 1 miliard de euro atrași în bani care deja s-au implementat și pe care îi avem în infrastructura noastră. Așa încât vă mulțumesc pentru timpul și energia investite, pentru profesionalismul dumneavoastră, pentru integritatea cu care ați susținut fiecare proiect și pentru pasiunea uneori pe care ați pus-o în a susține un punct de vedere pentru îmbunătățirea unui proiect în interesul clujenilor. Așa încât cred eu că la final de mandat fiecare dintre dumneavoastră și împreună, practic, în acest mandat putem spune că am lăsat o moștenire semnificativă pentru dezvoltarea acestui județ, care cred eu trebuie continuată și în următorii ani de către viitorii reprezentanți ai clujenilor care vor intra în Consiliul Județean începând de săptămâna viitoare. Vă mulțumesc încă o dată pentru această implicare și vă doresc mult succes în toate proiectele viitoare, indiferent dacă veți face parte din Consiliul Județean sau veți derula o altfel de activitate, sper eu tot în interesul clujenilor, să ne revedem sănătoși și fericiți că am pus o cărămidă la temelia dezvoltării acestui județ pentru următorii ani și pentru aceasta vă mulțumesc încă o dată și vă felicit pentru ceea ce ați făcut în acești ani. Vă doresc în continuare să aveți, din punct de vedere politic, rolul pe care vi-l doriți fiecare în partidele dumneavoastră și, de ce nu, îmi doresc ca aceste proiecte importante pe care le-am început să le putem continua și în următorul mandat. Mulțumesc foarte mult și vă felicit încă o dată pentru această colaborare și vă propun să începem această ședință de astăzi, nu înainte de a vă reaminti că putem să ne revedem după ședință cu aceia care doresc la un pahar de vorbă după ce terminăm. Ați primit invitația, practic, sper din timp, ca să vă puteți sau ați putut face programul în așa fel încât, dacă doriți să participați la această întâlnire cu aparatul de specialitate, cu directorii de deconcentrate, cu directorii de școli speciale, practic toată infrastructura cu care am colaborat în acești ani au fost invitate, așa încât puteți, dacă aveți timp, și vă face plăcere să ne vedem după. Vă propun să începem această ședință, repet, fiind ultima ședință ordinară din acest mandat, în conformitate cu dispoziția 465 din 11 octombrie 2024, am convocat Consiliul Județean astăzi în ședință ordinară. Pentru ora 11, convocarea dumneavoastră s-a făcut în scris prin mijloace electronice și telefonic. Ca de fiecare dată, vă propun să începem ședința de Consiliu Județean cu intonarea imnului național. O să vă rog să facem înregistrarea prezenței pentru a verifica îndeplinirea quorumului.
Rugăm să vă înregistrați. Înregistrarea s-a încheiat. De colegiuni prezenți, consultând înregistrarea prezenței din totalul celor 37 de membri, în funcție, fiind prezenți 33, este asigurată prezența majorității consilierilor în funcție, astfel că această ședință se desfășoară legal. Cu privire la ordinea de zi, înainte de aceasta, supun aprobării dumneavoastră procesul verbal al ședinței ordinare din data de 26 septembrie 2024. Vă rugăm să votați. – 33 de voturi pentru, procesul verbal a fost aprobat. Totodată supun aprobării dumneavoastră procesul verbal al ședinței extraordinare convocată de îndată pentru data de 3 octombrie 2024. Vă rugăm să votați. ...32 de voturi pentru. Procesul verbal a fost aprobat. Mulțumesc. Cu privire la ordinea de zi de astăzi, vă propun suplimentarea cu proiectele de hotărâri de la punctul 12A până la 12F, proiecte care v-au fost transmise tuturor pe e-mail. În acest sens, supun aprobării dumneavoastră suplimentarea ordinii de zi cu aceste puncte. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 31 de voturi pentru, proiectul cererea suplimentarea ordinii zi a fost aprobată. În continuare, supun la vot proiectul ordinii de zi cu aceste completări tocmai aprobate. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. – 32 de voturi pentru, proiectul ordinii de zi a fost aprobat. În legătură cu ordinea de zi de astăzi, dacă din partea dumneavoastră sunt situații de conflicte de interese sau alte situații pe care doriți să le aduceți acum la cunoștința plenului, vă rog să le precizați. Domnule președinte, nu particip la dezbatere și la vot la proiectul cu numărul 12D. Da, vă rog, dacă mai sunt intervenții. Domnule președinte, nu particip la dezbatere și la vot la punctul 12B de pe ordinea de zi. Domnule președinte, nu particip la dezbateri și la vot la proiectul de hotărâre numărul 7 de pe ordinea de zi. Mulțumesc. Da, mulțumesc. Dacă mai sunt intervenții. Dacă nu au rămas registrate punctele noastre de vedere, vă propun să mergem la derularea punctelor înscrise pe ordinea de zi, respectiv proiectul numărul 1 privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice ai obiectivului de investiții lucrări în vederea îmbunătățirii procesului educațional, amenajare, teren de sport,
Școala Profesională Specială SAMUS din Cluj-Napoca. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Bună ziua, domnule președinte. Comisia 2, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt din partea noastră intervenții, dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 32 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 2, Domnule președinte, scuzați, vă rog. o mică intervenție, Sămărtean. Da, vă rog. Nu particip la dezbateri și la vot nici la punctul 12F de pe suplimentare. În regulă. Mulțumesc. Bun. Proiectul numărul 2, pe ordinea de zi, privind aprobarea închirierii unui spațiu din imobilul situat în Cluj-Napoca, strada Viilor, numărul 4650, aflat în domeniul public al județului și în administrarea Spitalului Clinic de Recuperare Cluj-Napoca. Comisia numărul 4, aveți cuvântul. Bună ziua, domnule președinte. Da, Comisia 4, aviz favorabil. Da, mulțumesc. Dacă sunt intervenții, discuții? Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...30 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 3, privind înscrierea unor componente ale infrastructurii tehnico-edilitare aferente sistemului public de alimentare cu apă și canalizare în inventarul bunurilor din domeniul public al județului Cluj. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Comisia 4, îmi cer iertare. Comisia 4, aviz favorabil. Da, mulțumesc. Dacă sunt intervenții, dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...32 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 4, privind modificarea hotărârii Consiliului Județean numărul 99 din 2024, Comisia numărul 5, aveți cuvântul. Bună ziua, domnule președinte, Comisia 5, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții... Da, îmi spune doamna secretar că aici există un amendament. Cine? Propus de spital sau cine? Da, au propus transformarea unor încă 2 posturi în debutanți. Este venită după ce am propunerea de modificare, după ce am trimis proiectul. Deci, ulterior aducerii la cunoștința publică a proiectului, Spitalul de Recuperare, prin adresa numărul 42.257 din 15/10/2024, a solicitat unele modificări la statul de funcții prin transformarea unor posturi vacante în sensul modificării corespunzătoare cu anexa numărul 2 la proiectul de hotărâre. Supun la vot acest amendament propus de către spital. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 33 de voturi pentru acest amendament, el a fost aprobat și revenind la proiectul de hotărâre, supun aprobării dumneavoastră proiectul cu acest amendament propus și această modificare propusă de către spital, proiectul în integralitate.
Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...33 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiectul numărul 5, privind aprobarea măsurilor necesare pentru concesionarea imobilelor în care se desfășoară activitate medicală și activitate medicală conexă. Ce-o fi asta? Am înțeles. Comisia numărul 4, vă rog. Comisia 4, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții aici, la acest punct. Dacă îmi permiteți, domnule președinte. Sigur, vă rog. Aș avea un amendament pe care vi-l și înmânez. L-ați depus la... Ah. Vă rog să le și citiți colegilor sau să le enunțați ca să Sigur, le putem domnule supune la vot. Domnule președinte, și în ultima ședință avem ocazia să votăm un amendament propus de grupul USR. Domnule președinte, propunem ca acest proiect să fie modificat și să fie incluse 2 articole, așa cum sunt redactate în amendament, respectiv concesionarii să aibă obligația să încheie contracte de furnizare de servicii medicale cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate. Fiind vorba de concesionarea unor spații medicale la un cost redus, 4 euro pe metru pătrat, consider că ar fi oportun ca acest proiect să aducă și creșterea accesibilității la serviciile medicale pentru pacienți prin contractarea de servicii decontate din FUNAS. Precizez că începând cu 1 iulie, de exemplu, la medicii stomatologi, plafonul a fost crescut în urma eforturilor Colegiului Medicilor Stomatologi la 6.000 de lei. Și un argument suplimentar ar fi chiar studiul național privind starea de sănătate orală a românilor, realizat de Colegiul Medicilor Stomatologi din România în anul 2024, la care am avut onoarea să contribui și eu puțin, unde este evidențiat că sănătatea orală continuă să fie una deficitară și doar 20% din populație poate să acceseze servicii stomatologice, accesul la servicii decontate fiind limitat, doar o treime dintre asigurați beneficiind de aceste servicii. În consecință, vă invit să votați acest amendament și să creștem gradul de accesibilitate la serviciile medicale. Enunțați-l, că nu au înțeles colegii ce doriți. Enunțați efectiv ce prevede acum și ce doriți, cum să fie. Suplimentarea cu 2 articole. Corect. Care să includă obligația concesionarilor de a contracta servicii de furnizare a serviciilor medicale cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate. Și până acum cum e? Acum este? Acum ei închiriază aceste spații la un tarif redus, mult sub prețul presei, dar nu au această obligație de a contracta servicii cu Casa Județeană de Asigurări. Ei își desfășoară mulți activitatea în sistem strict privat. Și nu-i în avantajul lor să aibă contract cu Casa? Este în avantajul lor, dar noi ca for decizional cred că ar trebui să impunem această condiție, pentru că noi oferim niște tarife reduse la această concesionare și atunci trebuie să întoarcă ceva societății prin contracte cu Casa. Okay, asta implică practic tarife care să fie în concordanță cu ceea ce decontează Casa, asta ne spuneți. Doar pentru serviciile adică beneficiază de un tarif redus pentru a lua spațiu și atunci, în mod normal, și populația trebuie să beneficieze de niște tarife acel plafon de 6.000 de lei pe lună, după ce se depășește acel plafon, ei pot oferi în continuare servicii în sistem privat. Sau serviciile care nu sunt incluse în contractul cu Casa pot fi în continuare decontate. Putem obliga medicii să facă asta? Conform răspunsurilor pe care le avem, că am mai avut aceste discuții, de la Colegiul Medicilor Stomatologi, de la Ministerul Sănătății, da. Nu exclude varianta de a face și în regim privat, cu alt tarif? Nu. Și atunci cum precizăm că de fapt nu sunt ținuți strict de raportul cu Casa și ei pot în privat să-și facă la alte tarife? Cum precizăm în ca orice alt cabinet care are contract cu Casa, poate să ofere, conform contractului cu Casa, servicii în contractul cu Casa, în limita plafonului și a manoperelor care sunt decontate, iar ulterior, sau în paralel, care nu sunt decontate, să le ofere
în regim privat. De a încheia contracte de furnizare în limita plafonului, atunci să precizăm. Adică a nu se înțelege că e la modul absolut doar cu casa. Corect. Putem să modificăm dacă considerăm. Adică trebuie să precizăm că până la limita plafonului e ținut de acel tarif cu casa și după să-și poată aplica tarifele de pe piață. Nu interferăm noi în a-și exercita profesia mai departe cum dorește. Nici contractul cu casa nu interferă. Da. Noi nu am cerut la momentul la care s-a derulat procedura și nici nu aveam cum. Marea majoritate a acestor contracte sunt încheiate, contracte de concesiune în anul 2004, pe o hotărâre de guvern care reglementa în mod special obligația pentru autoritățile locale de a atribui în concesiune aceste spații cu destinație de cabinete medicale. Nici la acel moment și nici ulterior noi nu am putut și nici nu era cazul să intervenim, să impunem niște obligații concedenților care nu erau la acel moment. Cred că nici legea... Acum, eu nu știu să vă spun pe moment dacă există în legea asigurărilor de sănătate obligația pentru o profesie liberală, cum este cea de medic, să fie obligat să încheie contract cu casa. Noi nu am solicitat nici la concesiunile ulterioare o asemenea cerință și atunci, dacă la o procedură de licitație publică, medicii care au venit să participe n-au avut această cerință, acum nu știu dacă putem să le impunem o asemenea cerință. Noi nu am avut o asemenea cerință, chiar și după anul 2004, când am mai procedat la concesiune sau închiriere de cabinete de spații medicale. Dacă îmi permiteți, de principiu, în momentul când ai o obligație, trebuie să existe și o sancțiune. Ce se întâmplă în cazul în care nu îndeplinesc sau nu se încadrează? Dacă îmi permiteți și mie. Da, doamna consilier, vă rog. Am mai avut această discuție, nu e prima dată și am mai votat odată acest tip de amendament. Discuția era de felul că nu putem să impunem unei profesii liberale să facă contract cu casa. Este libera lor alegere, nu se poate impune așa ceva. Sigur că ei vor considera că este mai bine sau nu este mai bine, asta este problema lor, dar nu putem să impunem noi așa ceva. Am avut această discuție, nu știu de ce o reluăm. E posibil să mai fi avut această discuție, dar cred că nu se înțelege foarte clar. Noi oferim un beneficiu cabinetului respectiv prin faptul că închiriem spațiu cu 4 euro, nu cu 50 sau 100 sau cu 200. Ei trebuie să facă măcar un minim necesar în sprijinul cetățenilor. Adică cetățenii, prin Consiliul Județean, le pun la dispoziție un spațiu ca să presteze un serviciu, nu ca să facă numai activitatea lor și atunci măcar acest minim de a face lucrări în limita plafonului cu casa de 6.000 de lei, care înseamnă 5 foarte plombe. Puțin, care înseamnă foarte puțin. Deci ar putea să facă... Eu nu cred că ei o să se opună acestui lucru, cred că o să-l facă. Atât dacă noi, ca și Consiliul Județean, avem și în vedere și interesul cetățeanului când oferim acest spațiu spre închiderea lor. Și noi îi condiționăm, dacă vreau spațiul respectiv, atunci trebuie să îndeplinească condiția asta. Nu cred că ne oprește nimeni. Am înțeles, domnule coleg. Și care este sancțiunea dacă nu îndeplinesc? Adică e un stres suplimentar să facă reclamă, veniți că în limită de 6.000 facem... Nu să facă reclamă, ci doar să facă contractul cu casa și să poată oferi serviciile astea. Pe de altă parte, ei au semnat un jurământ și conform jurământului au dreptul și obligația în același timp să-și aleagă dacă consideră că este pentru pacient să facă ei contractul cu casa. Nu trebuie noi să-i obligăm. N-avem de ce, că ei au semnat se deja pare un că jurământ. trebuie dacă ei nu fac de bună voie, adică nu. Poftim? Nu cred că e vorba de putem să o includem ca și obligație pentru viitoarele contracte, pentru că acum se semnează acte adiționale. Cine vrea să le semneze bine, cine nu, nu e obligat să beneficieze de un tarif de 50 de euro pe lună pentru un cabinet medical. Pe piața liberă e 1000 de euro o tură. Scuzați-mă. Legat de chirie, că una e să fie o chirie de piață și una e să fie o chirie subvenționată, cum îi zicem noi. Colegii mei spun că, de fapt, chiria indicată e stabilită de un evaluator. Nu e o chirie redusă. Adică acele spații care au acum în ele cabinete medicale, fiind în curte, fiind în situația care sunt, atâta e chiria de piață. Sigur, domnule președinte, dar putem să căutăm acum pe Google și pe orice și eu zic platformă așa, că e mult mai mare să vedem cât este închirierea unei ture la un cabinet stomatologic. Asta înseamnă o jumătate de zi, nu o zi întreagă. Și o să vedem că e undeva la 1000 de euro pe lună.
și noi le închiriem aceste spații cu 50 de euro. De ce garanție avem că dacă noi prevedem asta în contract, ei vor și face aceste servicii în raporturile cu casa, mai ieftin, pentru populație, în sensul... Păi asta e scopul nostru final, nu? Dacă au obligația să încheie contractul cu casa, îl încheie și conform prevederilor contractului cu casa, ei sunt obligați să aibă un program fix în care să desfășoare această activitate în contractul cu casa și să furnizeze serviciile contractate cu casa. După depășirea plafonului, reiterez, ei pot să ofere serviciile la tarifele din mediul privat. Domnule președinte, dacă îmi permiteți și mie o intervenție. Da. Așa cum ne-a obișnuit grupul USR în tot acest mandat, asta e un fel de campanie mascată, iertați-mă, suntem în campanie electorală și grupul USR vrea să-și facă campanie prin ridicarea acestui subiect în plenul Consiliului Județean. Deci nu cred că era motiv acum să dezbatem aici dacă și cu poate și ce se poate face aici. Nu puțin. Chiar ultimul lucru, acum e partea asta electorală. Pe mine mă interesează dacă noi, putem prevedea acest lucru, să obligăm medicii să-și facă prin contract cu casa respectiv contract. 2. Dacă acest contract făcut cu casa se va regăsi în buzunarul omului care merge și apelează la medic. Asta mă interesează. Faptul că el oricum are activitate pe lângă și practic în privat poate să meargă după ce epuizează plafonul, este dreptul lui, tocmai că aici e profesia liberală. Pe mine mă interesează dacă noi această chirie pe care spunem că o au este într-adevăr o chirie mai mică decât chiria de pe piață și în schimbul acestui beneficiu pe care, că asta spun domnii de la USR, oricum au o facilitate având un preț mai mic decât prețul de piață, dacă această facilitate se va regăsi în tariful pe care îl practică și sigur cetățeanul îl simte în buzunar. Asta e discuția. În rest, medicul poate să-și facă câte contracte vrea pe piață, la ce tarif vrea. Înțeleg că se epuizează plafonul care e un plafon mic, minimal. Practic, câți pacienți pe lună, funcție de valoare, cât este mic, dar totul este de 3 ori mai mare decât acum 4 ani. Acum 4 ani era 2000 de lei. Dacă îmi permiteți puțin, o să citesc din referatul de specialitate. La data de 31 a 12 a 2024 expiră perioada de valabilitate a redevenței, motiv pentru care s-au contractat serviciile de realizare a unui raport de evaluare, care va stabili valoarea și valoarea chiriei. Deci noi nu putem contrazice raportul de evaluare. Deci nu știu de ce ziceți că chiria nu e conformă cu nu, contrazicem, am zis doar că este mult mai mică decât valoarea de piață a închirierii cabinetelor medicale. Stabilită de un expert, așa spune. Sigur. Este un expert care ia în calcul anumite criterii, dar nu valorile la care se închiriază cabinetele medicale în Cluj. Stimați colegi, cred că putem să analizăm propunerea, pentru că mi se pare că are și logică pe alocuri, dar vreau înainte de a decide să întrebăm Casa de Asigurări ce spune legat de această chestiune, dacă putem sau nu putem condiționa prin contractul nostru și 2, să ne întâlnim și cu Asociația Medicilor sau o comisie de la noi de buget să se întâlnească cu Asociația Medicilor de Familie. Medicii de familie deja au contract cu Casa. Problema este pentru că medicii de familie fără contract cu Casa nu își pot desfășura activitatea. Sunt medicii care sunt acum medicii de alte specialități, avem urologie, mai avem și alte specialități, dar în special este vorba de stomatologie. Ok, și au o formă colectivă de organizare? Sigur, Colegiul Medicilor Stomatologi. Avem un punct de vedere să ne întâlnim și cu ei să vedem în ce măsură avem această un punct de vedere, o adresă interfera. pe care am și invocat-o în 2022 de la Colegiul Medicilor. Vă propun tocmai pentru că nu cred că ar indica să o discutăm sau să o admitem sau să o respingem astăzi, pentru că vreau să știu și părerea. Pe fond, propunerea mi se pare că este în regulă. Atât timp nu este în activitate. Deci, încă o dată vă precizez, nu este la latitudinea medicului de a încheia contract cu casa, ci a casei cu medicul. Deci, în funcție de disponibilitățile bugetare, este posibilitatea ca unul din medicii care funcționează acolo să nu încheie contract cu casa. În cazul acesta va fi scos afară sau ce se întâmplă? Sunt convins că dacă forul deliberativ județean solicită Casei Județene de Asigurări de Sănătate ca politică publică de sănătate, conform legii 25 în care avem obligații
ca aceste cabinete pe care noi le oferim să ofere aceste servicii, nu cred că Casa Județeană se va opune. Bun, tocmai că nu vreau să ne aventurăm noi, vreau să existe care comisie a lucrat la acest proiect? Comisia numărul 4. Dar nu cred că vom mai reuși până la finele mandatului. Iar comisia viitoare încă nu e constituită, va fi constituită abia la proxima ședință ordinară, deci va fi un vid între actuala comisie și viitoarea. Deci dacă actualii consilieri mai au dorința să se ocupe de acest subiect, atunci până în 24 au această posibilitate de a se întâlni cu reprezentanții casei și cu reprezentanții medicilor stomatologi, să vedem care e părerea dânșilor, după care să avem și aceste puncte de vedere, avem și valoarea din evaluare și să decidem atunci cel mai bine. Așa încât vă propun atunci o amânare astăzi, dar înainte de asta supun aprobării. Doriți să-l supun la vot amendamentele, da? Dacă amânăm proiectul cu totul, putem să nu. Bun, atunci consider că ați retras propunerile în considerentul în care propunem amânarea, da? Da, domnule președinte. Propun amânarea și comisia să se întâlnească, dacă nu această comisie, dacă nu apucă și nu reușește în acest mandat, viitoarea comisie. Și luăm o decizie în cunoștință de cauză. De principiu nu am o problemă ca medicii să presteze un serviciu medical mai ieftin pentru populație. Cine nu dorește asta? Evident că toți ne dorim asta. Problema este să se și poată. Deci vă propun o amânare cu o întâlnire între comisii și comisia aceasta și organismele indicate mai înainte și atunci o să reluăm discuția la próxima ședință. Am o rugăminte să fie invitată și Comisia 5, fiind Comisia 4 și Comisia 5. Perfect. De sănătate, mersi. Sigur că da. Supun la problema noastră amânarea. Vă rugăm să votați amânare. ...32 de voturi pentru, amânarea a fost aprobată. O să vă rog, dacă aveți timp, să facem și aceste întâlniri cât mai repede. Dacă nu veți reuși în comisii, atunci va fi reluată discuția abia în ședința ordinară din noiembrie. Până atunci sperăm să avem și întâlnirea și comisiile noi. Proiect de hotărâre numărul 6 privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2024, rectificat al societății Compania de Apă Someș S.A. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Comisia numărul 2 aviz favorabil la acest proiect. Mulțumesc. Dacă sunt discuții la acest punct. Bună ziua, domnul președinte, stimați colegi. Vă rog, am văzut că este prezent domnul director și doamna Exact, am văzut că domnul director și doamna directoare sunt aici. Eventual să ne mai explice odată de ce se solicită această majorare de salarii. Domnul director sau care? Dumneavoastră, domnul, vă rog. Să rămână, bună ziua. După cum știți, în noiembrie anul trecut, dacă nu mă înșel, a fost legea 296 de reducerea cheltuielor bugetare și în câteva dintre articole a făcut referire și la activitatea operatorilor de apă din România. Pe lângă asta, legea bugetului și ordonanța 26 de creșterea eficienței financiare pe noi ne obligă să respectăm niște indicatori. Iar în legea bugetului era prevăzut pentru anul ăsta creșteri doar de 6%, cât este dat de către statistică. În aceeași lege 296 se face referire și la faptul că există posibilitatea modificării acestor articole printr-un memorandum pe care Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, cu care compania are semnat contract pentru prestarea serviciului în cele două județe, Cluj și Sălaș, să fie scutite de către aceste articole din 296. Și în acest sens am făcut un material pe care asociația l-a depus, iar în cursul lunii august sau septembrie, dacă nu mă înșel, deci nu de foarte mult timp, am primit acceptul de la Ministerul Dezvoltării și, bineînțeles, de la Ministerul de Finanțe, din care ni s-a comunicat că
putem excepta articolul 73 alineatul 1 din legea bugetului. Ceea ce spune... Domnul consilier vă întreabă de ce ați considerat că trebuie mărite salariile? Sau ce anume întrebați? Deci cum justificați majorarea de salarii? Asta este faptul... Nu cum s-a întâmplat procedura, că aia am citit. Faptul cum că justificați? Faptul că am primit acest aviz de la Ministerul de Finanțe de a nu respecta legea bugetului. Asta nu e bine. Este un articol 73, alineatul 1, care spune exact ceea ce vă spun eu acum. Să nu respectați legea. Exact. Deci nu sunteți ținuți de restricțiile din lege. Și atunci, pentru că... justificarea este că salariile erau prea mici. Ce nu înțelegeți? Da, asta este unul dintre motive. Mici, da, sigur, cauzele sunt și altele, nu neapărat... Sunt și numărul de angajați și așa mai departe, dar pe fond are dreptate domnul director că salariile erau prea mici. Am înțeles bine, putea să măriți cu 6% și acum se mărește cu mai mult. Cât înseamnă procentual? Dacă luăm cu 10-11% pe an. Deci, acum este o creștere de încă 5%. Și cum se va face distribuirea pe, nu știu, pe poziții? Vor fi crescut mai mult la management sau la cei din TESA? Sau cum nu, se va face pe baza de eficiență, conform rapoartelor de eficiență anuale. Așa cum am făcut și creșterile până acum. Concret. De exemplu, cel care este instalator la, nu știu, la stația de la Gilău. Nu ține cont. Versus nu cel ține care cont. instalator la stația de la Dej. Nu are nimic una cu alta. Ei au niște evaluări de eficiență făcute de către șefii lor la fiecare. Da? Și în baza acestor... Și aici creșterea e de la cât la cât? Adică la toți li se crește, nu? La toți se crește. Da, la toți se crește. Poate să fie la unul, să spunem, 0, dacă nu și-a făcut indicatorii de performanță, și la altul 100%. Nu, ideea e că una e să crească un salariu de la 10.000 de lei la 11.000 și alta e să crească de la 1.500 la 1.600. Dau un exemplu, că sunt mai mari. Nu. Adică sugestia ar fi să se aibă în vedere aceste... la toate, ci se ține, cum spuneți, de aceste criterii. Exact. Să se aibă în vedere aceste creșteri la cei care lucrează efectiv în teren eventual și care duc până la urmă greu în ceea ce înseamnă... Da, deci dacă iei o medie ar fi undeva cam la 1.000 de lei creștere. Și acolo mă gândesc și că e o nevoie mai mare de a atrage oameni, pentru că pentru a angaja pe cineva la birou cu 10.000 de lei salariu, nu cred că e o dificultate, dar să angajezi pe cineva care să lucreze efectiv în canalele din Cluj cu 4.000 poate fi dificil. Deci cumva creșterea să meargă spre acei oameni care tocmai de asta vrem să facem această creștere, pentru a ajuta pe cei care au salariile mai mici. Dar, ținând cont de faptul de legea bugetului, nu ne-a putut permite mai mult decât atât. Păi și cum? Ce, o să-mi spuneți că șefii o să accepte să nu primească și ei majorare cu 10-12% numai pentru cei care sunt pe teren? Asta nu cred. Asta lăsați-mă pe mine să stabilesc, vă rog frumos. Eu vă las, dar nu cred eu că... Ei au primit o tranșă. De fapt, toată lumea a primit o tranșă la 1 septembrie, când a făcut o primă majorare, în baza legii bugetului. Dar acum, dacă ni se poate permite, atunci mai facem încă o creștere de salarii. Nu cred că este o problemă asta. Dar vă rog, dacă mai sunt intervenții. De principiu sunt de acord și eu că există o categorie și mare de angajați care are salariul mult prea mic raportat la ceea ce avem asta și cu cheltuieli. În mod evident, nu putem ține pasul cu toate aceste majorări sau cu această devalorizare a leului, dar măcar partea asta ce ține de noi ca instituție să o acceptăm, adică să le dăm oamenilor posibilitatea de a crește salariile ținând cont de aceste criterii de performanță. Dar dacă mai sunt intervenții. Bun. Dacă mulțumesc. Nu, atunci vă rog să pregătiți comisia. Am dat cuvântul comisiei 2, oare, scuzați-mă. Ok. Bun. Atunci, dacă nu mai sunt, vă rog să... Aveți ceva propunere concretă? Sunteți împotrivă? Să vă dea oameni, o să vă taie numai să aduc în atenție eventual lucrul ăsta, pentru că e o ocazie bună aici, când ne întâlnim, să povestim și astfel de lucruri. Să luați adresa colegilor, să vă dăm că poate lăsați fără apă o perioadă. Să știți că nu e nevoie, se întâmplă frecvent unde stau eu, dar... Să vedeți ce bine dacă nu-și fac datoria domnului de la companie. Da. Sau poate le băgați apă în plus pe presiune, cum știți. Deci
Cum ziceam, se întâmplă frecvent, așa că nu ar fi nimic în plus. Deci nu e împotrivă, ca să ne înțelegem. Nu. Bun, vă rog hai să pregătim votul la proiectul 6. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. Da, apropo de chestiunea asta cu salariile, să anunț și rezultatul. 33 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat. Întrebarea este următoarea. La un moment dat era o prevedere legală care spunea că nu există posibilitatea ca directorii din entitățile subordonate să aibă salariu mai mare decât președintele Consiliului Județean. Vorbesc de entitățile care sunt subordine, respectiv Agrotransilvania, Aeroport, Compania de Apă, Tetarom și așa mai departe. Deci venitul net vorbesc. Și eu nu știu dacă se respectă chestia asta, cred că toate au mai mare ca mine. Și vă dau o idee că poate propuneți majorarea salariului și la mine. Nu neapărat să le tăiem la director, nu putem. E stabilit prin ceva lege, cred că. Deci trebuie să vorbiți cu colegii din cred Parlament. Că, cu minele excepții, cred că toți directorii au salariu mai mare ca al meu. Poate tot sigur. Nu-i corect. Păi poate îmi propune USR-ul să-mi crească salariul, ca să, o să spună că mi-a crescut eu 1000 salariul și nu-i firesc. Dacă vine din opoziție, sună altfel, da. Bun. Cred că e stabilit prin legea salarizării unice, domnule președinte, deci trebuie să vorbiți cu colegii din Parlament. Dar și la cât de concediu avem hotărâre de Consiliu să nu-și mărească mai mult decât a președintelui. Și nu se respectă. Și oare nu președintele ar trebui să verifice aplicarea hotărârilor? Credeți că mai ascultă directorii de mine? Nu, mai ascultă. Să fim realiști. Deci cât la sută știu din ce fac ei? Asta e o poveste cu subordonarea ierarhică. Știți prea bine că după ce numim ceaurile acolo și dăm vot, nici ceaurile nu mai ascultă de noi. Din păcate. De aceea aici sunt de acord cu ce ați toți discutat și de fiecare dată mi-am spus că trebuie evaluat mult mai atent și mai drastic activitatea unui Consiliu de Administrație. Că de fapt acolo este problema noastră. De acolo pleacă, adică problema noastră. Pentru că numim oameni în Consiliul de Administrație pe care nu-i mai vezi pe urmă 4 ani și care nici nu știu ce activitate are în Consiliul, ce votează, ce face. Când ar trebui membrii ceaului să dea rapoarte periodic, să vină în plen, să discute instituțional, pentru că ei reprezintă, practic, sunt mandatarii noștri acolo. Ori nu se întâmplă concret asta. De ce? Cauzele sunt multiple, pentru că au fost perioade în care s-au numit, știți prea bine, doar prin vot politic. Așa era legea atunci, votul. Deci membrii ceaului erau numiți pur și simplu ținând cont de majoritatea politică. Și așa se și spunea în lege. Adică că se numesc reprezentarea fiind proporțională cu ceea ce este în plenul Consiliului. Și așa se numea membrii ceaului și tot prin hotărârea noastră se și nominaliza directorul. Fără procedura al 109. De aceea avem astăzi situații care sunt conduse instituțiile de 20 ceva de ani de persoane care n-au dat niciodată concurs. Pentru că au fost numiți, așa era legislația. La fiecare schimbare la 4 ani de configurație politică se dădea un vot. Cei care sunteți cu mai mulți ani de experiență în Consiliu știți că la prima ședință se stabilea Consiliul de Administrație la Agrotransilvania, cât? 7. Configurația politică din Consiliu se regăsea și acolo și prin hotărârea noastră se și numea directorul. Nu era nicio procedură de selecție. Așa era legislația. Eu am prins, cred că ultimul mandat doar cu 109. Restul, toate mandatele au fost cu numire prin hotărâre de Consiliul Județean. Și acum e greu până trecem la procedura standard reală, aceea de a și trage la răspundere membrii ceaului pentru activitatea pe care o fac în cea. Pentru că este o simplă formalitate acum să verifice activitatea membrului ceaului. Cine stă dintre dumneavoastră să se aplece la deciziile luate în cea? E aproape imposibil. Și atunci ei, practic, în Consiliul de Administrație votează cum doresc, decid cum doresc și ei au raportul direct cu managementul de acolo, pe care noi îl citim odată la 6 luni sau odată la an, raportul de activitate a membrilor CEA, care e o formalitate la noi în evaluare. Aici suntem. Probabil că va mai dura o perioadă până când realmente
membrii CEA-ului vor fi, responsabili pe deplin pe ceea ce votează acolo. Greutatea tot pe manager rămâne. Că membrii CEA-ului se duc, bifează ședința, au venit indemnizația lunară, dar directorul propune proiectul, directorul îl implementează, directorul se asigură să fie luat votul și așa mai departe. Deci mulți dintre membrii CEA-ului sunt doar formal și participă doar la a asigura majoritatea. Nu îi interesează nimic. De altfel, ca să poți să iei decizie într-un cea, trebuie să studiezi problema, să te implici. Nu te poți duce o dată pe lună numai la o ședință de o oră și să ai pretenția că tu înțelegi ce se întâmplă în compania respectivă. E imposibil. Aici avem o problemă de selectare a oamenilor de acolo și problemă de raportare la noi, la Consiliu, nu la noi ca persoane. Raportare la forul pe care le reprezintă acolo, respectiv Consiliul Județean. Nu e înțeleasă încă foarte clar această relație, din păcate. Asta e un adevăr. Are cauze multiple, dar asta este realitatea. Încă Consiliul Județean nu-și exercită cum ar trebui ca for colectiv controlul asupra membrilor CEA și asupra CEA-urilor acestei entități subordonate. Asta e realitatea. În fine. V-am ascultat și am auzit numai idei bune de la dumneavoastră și sper să le putem pune în practică în mandatul următor. Spre binele companiilor și a directorilor de acolo. Că ședința trecută am votat o majorare a unei indemnizații la un membru într-un Consiliu de Administrație. E important să punem în practică aceste idei bune în deciziile pe care le luăm, pentru că, sigur, și noi ca și consilieri putem avea o influență asupra acestor Consilii de Administrație prin deciziile pe care le aprobăm aici. Dar, până la urmă, responsabilitatea principală vă revine dumneavoastră și aparatului executiv de a face lucrurile astea. Noi putem veni cu idei, propuneri, dar mai greu să dăm decizii care să fie puse în aplicare de Consiliile de Administrație. Să știți că am întrebat pe colegii mei care se ocupă de aplicarea ordonanței 109. Mi-a spus că e tot mai dificil să găsim oameni, că acum nu mai poți să numești pe ordonanța 109 pe oricine, oricând, oricum. Trebuie să aibă condiții, cum e firesc. Foarte greu găsești pe cineva cu 9 ani vechime, 7 ani vechime, că pe urmă îi atrage anumite incompatibilități sau conflicte de interese. Și foarte greu găsești un manager care are experiență în management foarte bun într-o companie privată să vină să-și ia care vechimea necesară, că acum se cere să fie jurist cu 7 ani vechime, fie economist cu nu știu câți ani vechime, fie experiență în management. Și nu găsești foarte ușor oameni care să intre în aceste ceauri. Și până să-și asume votul. Să știți că nu e ușor. Pare că e o chestie, unii spun, aia e o sinecură. Păi nu e. Pentru că cei care sunt buni în domeniile lor, în general, nu acceptă responsabilitatea unui astfel de cea. Foarte greu. S-au întâmplat situații care au repetat colegii mei de nu știu câte ori pentru un membru în cea. Pentru că, repet, spune legea că unul trebuie să fie economist cu 3 ani, altul economist cu 5 ani, altul jurist cu 7 ani și așa mai departe. Deci, ordonanța acum spune foarte clar de unde pleci în selecția acelui candidat. Până acum era Consiliul Județean numește fără să abească criterii. Acum ai cu criterii și mai bine că e așa, dar găsim foarte greu. Asta e ideea. O sugestie ar fi să promovăm mai bine aceste poziții când apar, pentru că și pentru noi ca și consilieri, deși ne propunem din când în când să ne uităm, să urmărim 7 site-uri, să vedem când se mai publică. De acord. E dificil. Cumva ar trebui găsit o modalitate să promovăm mai bine aceste poziții atunci când apar și probabil vor atrage mai mulți oameni din sfera privată care Noi am încercat tocmai ca să dăm speranțe și să fie oameni încrezători. Am apelat la firme de selecție care aplică ordonanța din afară, pe 109. Să nu spună, domnule, se face de către angajații Consiliului și că aplică ei cum vor 109. Am luat firmă care aplică întocmai ordonanța și când un post se eliberează, procedura o face acea societate de selecție. Și vom aplica la toate această formulă ca oamenii să vină cu încredere. E o societate care face procedura, la unii chiar obligatoriu, la compania de apă, cred că e chiar obligatoriu societatea, că e cu cifra, nu? Zic bine. Da, peste tot. Dar putem face obligatoriu la toate regiile o procedură să meargă printr-o societate privată de selecție și să aplice ordonanța 109 în tocmai. Pentru că ne furăm căciula. Adică, știți cum se spune, la un moment dat și chestiunea asta politică poți să o duci atâta timp cât legea îți permite, dar la un moment dat ajungi să muncești în locul oamenilor pe care tu îi susții politic. Ori asta nu se poate. Adică oamenii care ajung într-o entitate asta trebuie să muncească.
și să fie pe domeniul respectiv. Nimeni nu-și mai... Partidul nu poate ca mai de mult când îl numea politic. Așa era legislația. Și regia respectivă era judecată la pachet cu performanța Consiliului Județean. Spunea, domnule, ai numit politic la regia cu tare. Păi da, pentru că legea spune că e asumată politic și e judecată la pachet cu ce face președintele sau majoritatea în Consiliu. Acum nu mai merge. Acum pe 109 poate veni oricine să intre în Consiliul de Administrație și poate să ignore totalmente Consiliul Județean. Nu-l interesează 4 ani. A luat prin concurs pe selecția 109, el știe că așa trebuie să managereze corect, că așa are el convingerea și n-ai ce să-i faci. Asta e adevărul. Și te întrebi, păi stai, ce facă ea în cea? Păi ce-ți facă? Fac cât cred și pot. Că noi ar trebui să evaluăm la sânge, nu? Să-i chemăm periodic să ne spună de ce au luat deciziile toate, în ce formă, dacă directorul a implementat tot ceea ce au luat de ei ca decizie. Dar e imposibil pentru noi să gestionăm asta. E aproape imposibil. De asta spun că situația cu aceste regii și cu instituții deconcentrate este delicată, pentru că, pe de o parte, forul județean nu mai poate să exercite autoritatea, controlul, din motiv că legislația nu-i mai permite să se amestece, să se implice direct. Dar, pe de altă parte, oamenii așteaptă de la noi să luăm măsuri împotriva unui cea, de la nu știu ce regie, și aia a spus, ce să luați, domnule, măsuri? Că mi-a făcut datoria, așa am crezut eu, așa am votat. E foarte greu. Deci trebuie lămurit. Legislația s-a modificat doar pe criteriile de selecție a managerilor publici, dar nu s-a modificat raportul cu Consiliul Județean ca for județean. A rămas tot ăla mai de demult, ca și cum și acum politica aș putea să-l tragă răspundere pe membru din cea. Ori nu mai pot. Trebuie modificată procedura de evaluare, care acum e 50% dacă publică rapoartele pe site, 25% dacă merge la ședințe, 20% dacă nu știu ce. Și el zice, am bifat totul, de ce să mă scoateți din cea? Eu le-am bifat toate. Am punctele maxim, ce doriți de la mine? Ok, de aici probabil contează și ce vom scrie în contractele de mandat și criteriile de evaluare și așa mai departe. Deci tot de noi depinde la început. Și după aia să urmărim. E o chestiune, aici sunt de acord, trebuie făcut un plan de durată și o procedură care să fie transparentă și urmărită întocmai de noi, că altfel nu se va putea. Altfel începem ceva și tot acolo ajungem cu ceaurile. Uite-te că acum sunt ceauri care sunt din 2008, unele 2000, așa, și le-am modificat între timp și instanțele ne-au blocat numirea de ceauri și tot ăla rămân din 2008. Instanțele opresc acolo unde au considerat, au oprit procedura și noi stăm și ne uităm. Vă dați seama că aia din cea n-au ce treabă, nu mai consideră for tutelar și ne ignoră în totalitate. N-au cerut acordul pe un vot în cea, de exemplu, de atâția ani. Aici e o chestiune care trebuie stabilită, e delicată în același timp, dar aceste regii din subordine au mulți angajați. Noi nu ne putem bate joc de ei, că e vorba de mulți oameni, dar trebuie văzut cum anume reușim într-adevăr ca autoritate publică tutelară să ne impunem politica pe care ne-o dorim pe județ. În ce măsură, ce raport mai avem cu ei, cât ne mai permite legea să-i coordonăm dacă mai putem, dacă nu să ne spună ok, privatizați, stabiliți societate pe acțiuni, faceți altă formă de organizare, renunțați la regiile acestea pe care le aveți, sau ce anume trebuie să facem. Pentru că, în modul clar, eu constat în ultima perioadă că există o ruptură clară între managementul societăților și forul nostru colectiv, care nu mai are pârghii să poată gestiona nimic acolo. Nu mai sunt pârghii. S-a modificat legea într-o parte, dar dincolo a rămas la fel. E realmente o problemă asta. Pentru că n-au coroborat legile deloc. Ești numit pe 109, dar tu în continuare dai socoteală unui for politic. Păi, de ce să dai socoteală unui for politic? Dacă ai fost promovat pe o ordonanță care te-a testat profesional, de ce trebuie eu ca for politic să te mai evaluez odată? Am pârghile să te evaluez eu ca for politic? Ori nu am? În fine. Sau se mai justifică subordonarea politică atâta timp cât oamenii sunt aleși pe o procedură transparentă, o ordonanță, o lege specială, ajung în cea și răspund personal, mai mult, organizează concursurile, stabilesc managerii, mai avem noi, forul județean, autoritate să gestionăm un CA sau un manager de acolo? Mai avem pârghii. Așa e frumos, că e subordinea Consiliului. Ce e subordinea Consiliului?
nu e nici într-o subordine. În principiu ar trebui să avem că și în mediul privat, până la urmă, acționarii sunt cei care controlează într-un anumit mod. Deci, acum n-aș putea să vă zic exact, dar ar trebui să fie acele pârghii care să ne permită să avem un control. Iar funcționarii din Consiliu nu sunt specialiști în a evalua medii ceauri. Iar noi ne bazăm pe referatele lor atunci când facem o analiză, că nu avem alții. Și uite așa, în fine, ne învârtim, da. Dar e un subiect interesant acesta și să știți că mă preocupă de mult timp în sensul de a găsi formula optimă. Pentru că dacă nu facem asta, vom lucra noi în locul lor și tot nu vom avea eficiență. Și vedeți, când sunt probleme, Consiliul ți-a irresponsabil, când locurile merg bine și totul e ok, îi meritul ceaului și a managerului de acolo. Iar când sunt probleme, tot la noi ajung aceste probleme. Da, bun. Hai să revenim că am divagat acum foarte mult. Cer iertare. Unde am ajuns? Dar 6 l-am votat? S-au votat 6? Nu mai votăm o dată. Poate nu mai trece, da. Deci e ok, 6. 7. Bun. 7. Proiect de hotărâre pentru aprobarea indicatorilor tehnico-economici ai obiectivelui lucrări de investiții pentru reabilitarea centrului Respiro pentru familiile cu copii cu dizabilități acasă. Strada Sunătoarei, numărul 4, Cluj-Napoca. Comisia numărul 2. Sunătoarei. Comisia 2, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. – 34 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 8, privind stabilirea unor măsuri referitoare la Societatea Pază și Protecție Cluj SRL, Comisia numărul 4, aveți cuvântul. Comisia numărul 4, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții. Aici aș avea o scurtă intervenție, dacă îmi permiteți, având în vedere că am luat de mai multe ori cuvântul pe subiectul ăsta. Cred că e ceea ce vă doriți aici acum. Sincer, mi-aș fi dorit să meargă compania, dar având în vedere ceea ce s-a întâmplat până acum, din punctul meu de vedere, e finalul unei povești cu final anunțat, ca să zic așa. Adică, cumva, aici era clar că ajungem și poate ar fi fost bine să ajungem mai din timp. Acum suntem aici, din păcate compania merge de 14 ani de zile pe pierdere, avem datorii de 7 milioane jumate, trebuia să ajungem aici. Dar acum mai sunt câțiva pași de făcut în continuare și aici iară poate ar fi bine să-i facem cât mai repede, astfel încât să nu mai prelungim agonia acestei companii, pentru că în momentul în care intră în insolvență vor fi două variante, fie plan de reorganizare, fie lichidare. Noi, reorganizare, tot încercăm de cel puțin 4 ani de zile, dar văd după cifre cred că se încearcă de mai mult, deci reorganizarea n-a reușit. Dacă o vom lungi încă 4 ani într-o procedură de reorganizare, compania va acumula în continuare pierderi și asta iară nu va fi un lucru bun. Deci trebuie să avem în vedere să găsim soluții care să scurteze această Da, am cerut agonie. procedură simplificată. Dacă vă uitați la articolul 1, am și cerut. Ok. Nu, dacă mai sunt intervenții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Ne pare rău pentru angajații de acolo. Sper să își găsească loc în alte entități cât mai repede, dar realmente situația acestei companii ne-a determinat să luăm această măsură. Poate că într-adevăr trebuia să o luăm mai repede, dar am sperat tot timpul că va fi revigorată și că va intra pe linia de plutire. Din păcate nu. Și cred că asta e soluția optimă în această situație, din păcate. Comisia 4 a fost? Da, bun, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat.
34 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 9, privind aprobarea instalării unui sistem de panouri fotovoltaice în incinta școlii gimnaziale speciale pentru deficienți de auz Cosmuța Flora Cluj-Napoca. Comisia numărul 4, aveți cuvântul. Comisia numărul 4, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. – 34 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 10, privind modificarea hotărârii Consiliului Județean numărul 82 din 16 mai 2024. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Comisia 2, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 35 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 11, privind darea în administrarea unor active achiziționate în cadrul proiectului reducerea riscului de infecții nozocomiale la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase. Comisia numărul 4, aveți cuvântul. Comisia 4, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții. Domnule președinte, doar 2 minute dacă îmi dați voie. N-aș vrea să trecem foarte rapid peste subiectele acestea legate de sănătate. Vreau să vă reamintesc tuturor unde eram în urmă cu 4 ani când a început pandemia și cât de importante sunt aceste investiții în sănătate. Și pentru aceasta vreau să mulțumesc Comisiei de Sănătate pentru faptul că a fost tot timpul prezentă și a răspuns solicitărilor și să mulțumesc întregului activ de la Consiliul Județean pentru proiectele pe care le-au pus la dispoziție și pentru faptul că au fost foarte buni colaboratori, domnilor vicepreședinți și dumneavoastră în mod special, pentru faptul că ați introdus pentru faptul că ați alocat atât de mulți bani pentru sănătate în acest mandat. Sigur, eu zic aceasta pentru că sunt la sfârșit de mandat și sper ca toată experiența de aici să o pot duce mai departe la Dej, unde voi activa. Vă mulțumesc tuturor pentru activitate. Da, mulțumim. Mulțumesc și eu pentru colaborare și pentru activitatea extraordinară din comisie și din plen. Cred că ceea ce, așa cum am spus la început, este tot ceea ce lăsăm după acest mandat, este meritul tuturor și sper ca și în mandatul viitor să tratăm cu seriozitate și cu maturitate toate proiectele și să le politizăm, să nu le politizăm sau politizăm mai puțin, fiecare partid, sigur, având propriul interes electoral, dar la proiectele majore să putem să avem dialog și să găsim formula optimă. Mulțumesc și eu încă o dată pentru toată munca ta și pentru munca comisiei și, ce să zic, succes mai departe la primăria din Dej. Mergem mai departe la vot, proiectul numărul 11. Să pun votul lui dumneavoastră. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 34 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 12, privind aprobarea concesionării unui spațiu cu destinație medicală situat în imobilul Cluj-Napoca, strada Băița, numărul 9. Aici, de ce trebuie buletine? Da, în fine. Colegii mei spun că la acest proiect votul trebuie desfășurat pe buletine de vot, întrucât este vorba de o persoană. Alocăm spațiu? Bun. Înainte de a trece la procedura de vot, comisia numărul 5. Comisia 5, aviz favorabil.
Comisia 5 a vizorului, atunci pentru vot o să-i rog pe colegii mei să mâneze la fiecare colegi, după care să-l ia repede, să nu mai tot umblăm la cabină. Domnule președinte, trebuie să fac eu o precizare aici. Există un proiect USR care ar fi prevăzut modificarea acestui articol, să existe vot electronic secret. Din păcate a fost respins la Senat de majoritatea actuală. E o prostie, da. Poate reușim să negociem să treacă măcar în plen. Dacă se poate vota secret electronic, de ce să nu votezi? Tehnologia actuală, sigur, permite criptarea votului și după ce votează, semnează prezența. Dă-le buletinele la... Până numărăm votul, se semnează de prezență. Dă-i numai votul. Așa, dă numai buletinul. Și pe urmă le dăm partea a doua de prezență. Ia, Călin. Să meargă prezența. Da, vă rog, domnul coordonator. Domnule președinte, dacă... Te rog, dacă vrei să iei cuvântul, că ai venit mai târziu, noi am... Da, mulțumesc. Îmi cer scuze că am întârziat. Am avut astăzi depunerea listelor de candidați pentru Parlament. Da. Ne iertați. Vreau să întreb dacă ne poate spune cineva dacă mai sunt și alte spații și dacă sunt probleme sau de ce le punem tot așa pe rând. Din câte cunosc eu, sunt mai multe solicitări. Am mai ridicat, am mai luat cuvântul pe această temă și de asemenea mai sunt unele spații care au solicitat sau unele cabinete medicale au solicitat și preluarea în chirie sau în concesiune a unor dependențe, Deci nu pot să-ți răspund că nu știu, dar domnul Hâncu este aici. Unele spații care sunt, să spunem, conexe spațiilor de medicină sau, mă rog, de familie. Deci este domnul director Iliescu și domnul director Hâncu. Concret, deci întrebarea este dacă mai sunt și alte spații. Da, și care e stadiul lor sau... Spații libere. Nu spații libere. Mai sunt solicitări încă de achiziție, vânzare a unor spații deținute în concesiune de către medici de familie. Da, deci noi legat de vânzare am dat hotărâre în etape pe măsură ce evaluează evaluatorul să le vindem. Avem hotărâre, Ștefan, te rog. Suntem în procedură. Cred că e vorba de spațiile de pe Horea, unde am vândut anumite spații, dar n-am putut să vindem decât cabinetul medical efectiv. Nu a fost vândută sterilizarea, vestiarul, sală de așteptare. Ștefan, te rog. Da, suntem în procedură de vânzare... Nu merge microfonul, nu. Okay. Suntem în procedură de vânzare cu cabinetele medicale de pe Horea 40. Au avut loc ședințele de negociere acolo. Nu se aude. Nu se aude. Au avut loc ședințele de negociere. Deci cabinetele medicale de pe Horea 40 s-a aprobat vânzarea lui. S-au ținut ședințele de negociere cu medicii pentru stabilirea prețului final de vânzare. În ședința de luna următoare urmează să intrăm cu proiectul de... Nu. Deci, cabinetele medicale de pe Horea 40 s-a aprobat vânzarea acestora, a avut loc procedura de negociere cu medicii care și-au exprimat opțiunea de cumpărare. În ședința de luna următoare urmează să intrăm cu aprobarea vânzării și prețul de vânzare al acestora, în luna decembrie urmând să se încheie primele contracte de vânzare-cumpărare. După finalizarea acestei proceduri urmează să intrăm cu un alt imobil, Băița numărul 9, care din punct de vedere juridic situația lui este clară. Deci tu îmi spui că pe măsură ce facem evaluările venim cu ele în plen? Da, de fiecare dată trebuie aprobată inițierea procedurii de vânzare și apoi după ce plenul își dă acordul pentru vânzarea acestora, încep procedurile de negociere cu medicii. Deci după realizarea raportului de evaluare, prin hotărâre de Consiliul Județean s-a aprobat o marjă de 20% pentru negociere, în plus. No. La actualele negocieri s-a obținut 1% peste prețul stabilit prin raportul de evaluare.
urmând ca luna viitoare să intrăm prin hotărâre de Consiliul Județean cu aprobarea vânzării. Domnul Cor, dacă vă interesează undeva anume, întrebați punctual, că la modul general nu vă... Nu, este în regulă răspunsul, mulțumesc. Da? Deci, practic, noi am decis la un moment dat să vindem toate aceste cabinete, dar acolo sunt multe probleme. Unii nu se încadrează pe ordonanța respectivă, unii nu sunt titulari pe persoane fizice și legea spune că trebuie să fie cabinet, alții sunt pe cabinet. Dar de principiu noi am decis să vindem toate spațiile. Altele nu se pot evalua că sunt între ei divergențe pe cotele indivize și trebuie refăcută întreaga clădire din punct de vedere al unei expertize care să indice corect cotele indivize ale fiecărui medic. Și mulți încă stau și nu vor să cumpere. Nu? În ciuda faptului că sunt 3, 5, 10 care vor, restul nu vor să cumpere. Deci nu e o mare presiune. Noi am spus să le vindem, nu avem o problemă. Dar unii nu doresc. Și-au dat seama că nu e rentabil. Deși, în fine. Deci, practic, noi oricum venim în fața dumneavoastră cu fiecare imobil. Înainte de a începe procedura de vânzare, trebuie să aprobăm noi prin hotărâre. Oare ați reușit a votat toată lumea? Scuze. Noi putem, Simona, putem continua proiectele pe ordinea de zi sau trebuie să stăm până le numărați? Păi anunțăm după următorul proiect. Sau nu, trebuie să anunțăm acum, ok? – 33 de voturi pentru, un vot nul, deci prin vot secret, cu majoritate, a fost aprobată această hotărâre. Asta e un spațiu nou? Sau ce-i cu el? Sau ce-i cu spațiul ăsta? Închiriere, tură, contratură. Am înțeles. Deci a fost aprobat cu 33 de voturi pentru și un vot nul. Mergem mai departe, proiectul numărul 12A. Proiect de hotărâre prin aprobarea achiziționării de servicii juridice de consultanță, de asistență și reprezentare necesare litigiile precizate în anexa pe care ați citit-o și care vizează în anumite litigi pe care le are Consiliul Județean și în care funcționarii noștri au plângeri penale și juriștii nu pot să reprezinte Consiliul, fiind un proces pe rol, mai multe procese pe rol. Le-am explicat în referat motivul pentru care am promovat împreună cu juridicul acest proiect. Comisia numărul 1. Comisia 1, aviz favorabil. Da, mulțumesc. Dacă sunt discuții, repet, în referat am precizat despre ce e vorba și despre motivul pentru care am considerat că trebuie să externalizăm această procedură de apărare în aceste litigi. Dacă sunt discuții, intervenții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Ce se va? Tu vei face mai departe. Trebuie să fim atenți și să luăm un avocat ca lumea pe munci. Și pe... Votul s-a încheiat. ...32 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 12B, privind rectificarea bugetului general propriu al județului Cluj pe anul 2024. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Comisia 2, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții din partea dumneavoastră. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...32 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 12C,
C, privind aprobarea contului de execuție al bugetului general propriu al județului pe la 30 septembrie 2024. Comisia numărul 2, vă rog. Și la acest proiect aviz favorabil, mulțumesc. Da, mulțumesc. Dacă sunt discuții. Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. De voturi pentru, proiectul a fost aprobat. Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 12 C D. Scuzați-mă. D. Proiect de hotărâre privind alocarea unor sume din fondul de rezervă al bugetului Cluj, al bugetului local al județului Cluj în anul 2024. Comisia numărul 2, vă rog. Aviz favorabil la acest proiect. Mulțumesc. Este vorba de un proiect în care am avut solicitări de urgență venite din partea unor entități, fie spital, fie primării, care vizează în situații de urgență pe care primarii le-au dus la cunoștință și care, știți, de fiecare dată au fost analizate cu prioritate. În cazul nostru de microbuse care s-au defectat și au rămas primarii fără microbus până când vor veni viitoarele microbuse, unii sunt prinși în cele 58 de microbuse, alții nu. De asemenea, spitalul care a avut o solicitare și de asemenea școala și centrala termică în anumite situații sau în alte cazuri primărie care avea nevoie de reparații la anumite clădire de urgență și ca de fiecare dată, știți prea bine, am încercat să ajutăm comunitățile locale și să alocăm atunci când am avut sume din fondul de rezervă la toate localitățile, așa încât și aici am încercat să cofinanțăm o parte din nevoile pe care le au aceste entități. Dacă sunt discuții, vă rog. Cătălin Sărăgean, dacă îmi permiteți. Te rog. Am observat în cererea transmisă de către Comuna Sâncraiu că ne solicită o sumă, printre altele și pentru achiziția de centrale termice murale în condensație. Și mă gândesc că poate ar fi bine ca pe viitor să primim sau colegii să primească niște specificații tehnice, pentru că nouă ni se solicită undeva 32.000 de lei pentru o centrală, ori o centrală termică în condensație variază între 2.500 și 25.000 de lei. Și dacă am ști exact ce fel de centrale, am putea vota în cunoștință de cauză, altfel sau eventual să urmărim cum se derulează acest proiect și ce achiziții se fac. Diferențele, v-am zis, sumele variază foarte mult pentru o centrală termică în condensație. Da, în regulă. Vor monitoriza colegii noștri să vedem. Asta a fost în oferta pe care a trimis-o. Dar oricum va fi licitație publică și există prevăzut un buget, dar va fi achiziționată la prețul... Este un estimat, o valoare estimată. Este valoare estimată. Sigur, ca și electrostimulatorul ăla care s-a luat de 10 ori prețul. Acum nu trebuie să generalizăm, domnule Iepure. Păi nu generalizăm, de-aia au zis colegul să avem specificații ca să știm ce se licitează și la ce preț se licitează. O să cerem de la primărie, nu e nicio problemă. Ideea știți că se creează și o așteptare. Când tu te aștepți să obții 32.000 de lei la o centrală, cei care vin la licitație nu vine cu 5.000 de lei. Vine și el cu 25. Nu vă supărați, cred că dacă citiți, e vorba de 8 centrale termice. Cum? E vorba de 8 centrale termice. Prețul e pe bucată. 32. Ok, dar dacă luăm 8 centrale cu 25.000, cât ziceți dumneavoastră, sunt vreo 400.000, după calculele mele matematice, da. Până la urmă... Aici apare, vă citesc din proiect. Nu, suntem de acord, sunt de acord pe fond ca să cerem de la primărie, fără nicio problemă. Deci solicităm să ne furnizeze informații despre... Ok. Mai cerem o dată. De acord. Nu e nicio problemă, cerem încă o dată, avem toți, ne lămurim, nu asta e problema. Până la urmă nu putem și aici, nu dăm dacă centrala costă mai... Sigur că trebuie să justifice. Bă, dacă mai sunt intervenții. Da. Bun.
Vom solicita aparatul să depună încă o dată, pe lângă ce au depus la referat, să mai aducă încă o dată justificarea. Bun, supun votului masă acest proiect. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...33 de voturi pentru, mulțumim. O să cerem primarilor și comunicăm cu ei. Oricum și ceilalți să ne aducă cheltuieli justificative și pe celelalte componente. Nu numai... Exact. Proiectul de hotărâre numărul 12E privind modificarea hotărârii Consiliului numărul 28 din 2024 pentru aprobarea programului privind obiectivele de investiții, lucrările de modernizare, reabilitare și a programului privind lucrările, serviciile de întreținere și reparație a drumurilor județene pe anul 2024. Comisia numărul 2, aveți cuvântul. Aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții? Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. ...31 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 12F privind modificarea hotărârii Consiliului numărul 139 din 2021, Comisia numărul 5, aveți cuvântul. Comisia 5, aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții la acest punct? Dacă nu, vă rog să pregătiți votul. Vă rugăm să votați. Votul s-a încheiat. 32 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat, mulțumesc. Stimați colegi, am epuizat punctele de pe ordinea de zi, acum avem un ultimul punct practic, diverse. Dacă doriți intervenții, vă rugăm să vă anunțați acum și să luați cuvântul. Lucian Cordiș. Domnul Cordiș, vă rog. Domnule președinte, stimați colegi, acum 24 de ani, la constituirea Consiliului Local la Turda, eram cel mai tânăr, făceam parte din prezidiu cu cel mai vârstnic, știți cum se practică. După 24 de ani, astăzi este ultima mea ședință de comisie, de Consiliu. Îmi vine să plâng. Plângeți. 24 de ani în care... Pierdeți indemnizația, vă înțeleg? Zic eu că mi-am făcut datoria onest în calitatea asta de consilier local județean. Am participat cu ce am putut, cu știința mea, cu experiența mea, la tot ceea ce a însemnat proiectele Turzii, respectiv a județului în ultimul meu mandat. Nu vreau să vă lungesc, pentru că am emoții, credeți-mă, niciodată. Eu de obicei, mă știți, n-am emoții, dar 24 de ani în care am fost în slujba comunității și o spun cu mână pe inimă. Vreau să-i mulțumesc în special domnului președinte Alin Tișă, nu pentru că este colegul meu, pentru că este un politician cum ar fi bine să fie mulți în țara asta și cred că țara are nevoie de astfel de politicieni. Vreau să mulțumesc în mod special de asemenea Comisiei numărul 2, membrilor Comisiei numărul 2 de buget finanțe din acest Consiliu Județean. Așa cum cred că sunteți cu toții de acord, cred că jumătate din proiectele de pe ordinea de zi au fost proiecte ale Comisiei numărul 2, la mare concurență cu Comisia 4, și în care știți că datorită naturii acestor proiecte de rectificare, execuție, așa mai departe, trebuia să fim prezenți fizic, să ne întâlnim și totdeauna ați răspuns prezent. Oameni deosebiți, toți cei 7 membri ai Comisiei numărul 2. Vreau să îl felicit pe domnul senator Cordoș, că am înțeles că e primul pe lista la Senat din partea partidului domniei sale și pe ceilalți colegi cu șanse în această toamnă. Mulțumesc executivului din
Consiliul Județean. O zi frumoasă și succes tuturor în viitoarele noastre campanii politice. Mulțumim tare mult pentru cuvintele frumoase și, ce să spun, îți dorim multă sănătate și să faci tot ceea ce îți dorești în viață și sper că nu renunți la activitatea publică, sper să rămâi în continuare ceea ce îți place ție cel mai mult, să faci activitate în interes public. Mulțumim pentru colaborare și pentru efortul pe care l-ai depus și îți doresc tot binele din lume. Mulțumim. Vă rog, dacă mai sunt intervenții. Domnule președinte, Doamna Forna, după care domnul Cordoș. da, mulțumesc foarte mult pentru că mandatul de consilier județean se suprapune și cu mandatul pe care l-am avut în cadrul Autorității Teritoriale pentru Ordine Publică. Aș vrea și eu să să-i mulțumesc domnului președinte Alin Tișe pentru încredere, pentru întreaga colaborare. Nu în ultimul rând și în egală măsură aș dori să le mulțumesc tuturor membrilor din cadrul ATOP, alături de care am avut o activitate deosebită mai bine de 3 ani și jumătate și aici aș dori să-i menționez pe colegii mei consilieri județeni, începând de la doamna Angela Marchiș, la domnul Dumitru Drăghici, domnul Lorinții Zoltan, domnul Alexandru Cordoș, doamna Elena Muscă, tuturor șefilor de instituții de ordine și siguranță publică, alături de care am colaborat, și nu în ultimul rând colegilor din aparatul de specialitate din Consiliul Județean care au gestionat partea de ATOP, doamnei Gabriela Moldovan și colegului nostru Andrei Seghedi. A fost o reală plăcere și onoare să conduc acest for consultativ din subordinea Consiliului Județean Cluj. Și activitatea mea ca și consilier județean va continua și în mandatul viitor, cu siguranță cu mulți dintre dumneavoastră voi avea ocazia să colaborez și pe viitor. Mulțumesc încă o dată și mult succes tuturor! Mulțumesc, Maria. Vă rog, domnul Cordoș. Da, mulțumesc, domnule președinte, stimați colegi. Da, este un moment de reflexie pe de o parte și de emoție pe altă parte. Aș vrea mai întâi să apreciez, chiar dacă poate par cuvinte mari, calitatea actualului și de zilele următoare a fostului Consiliu Local, a membrilor săi, modul în care județean. Am înțeles. Am fost cândva și în Consiliul Local. Am înțeles toți. Că i-am preluat de la Lucian emoțiile. Cred că am reușit să facem o administrație județeană cât s-a putut de corectă. Le mulțumesc și eu membrilor Comisiei de Patrimoniu, membrilor Comisiei de Buget Finanțe și domnule președinte și tuturor pentru colaborare. Conducerii Consiliului Județean și chiar aș vrea să sper că și viitorul Consiliu va fi cel puțin la fel de echilibrat în decizii și de eficient. Mulțumesc încă o dată, tuturor vă doresc succes în tot ceea ce veți face pe mai departe și sunt convins că cu toții, sub o formă sau alta, vom face pentru județul Cluj încă multe lucruri de acum înainte. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnul Cordoș, și eu vreau în plan personal să-ți mulțumesc pentru colaborarea pe care am avut-o și aici vorbesc în calitate de lider de grup al PSD-ului și întotdeauna știu că am găsit un partener de dialog atunci când am avut nevoie pentru proiectele Clujului și în ciuda faptului că unii nu înțeleg de prin țară această relație de colaborare între partide în interesul proiectelor comune și al dezvoltării, la noi totuși s-a putut și mă bucur că în timp am reușit și cu celelalte grupuri să normalizăm relația, chiar dacă la început părea imposibil. Deci atât din punct de vedere politic cât și personal vreau să apreciez echilibrul tău și faptul că întotdeauna ai avut deschidere în numele grupului PSD și în discuțiile cu liderii noștri de grup și cu mine am găsit formula optimă. Mulțumesc încă o dată și îți doresc succes și drumuri bune pe unde vei merge și de asemenea grupului PSD în ansamblu pentru implicarea și pentru colaborarea bună, după cum în egală măsură aș vrea să mulțumesc grupului UDMR cu care am reușit de-a lungul anilor să facem o colaborare foarte bună, o majoritate care nu a strivit niciodată pe restul membrilor, ci din contră a contribuit și a stimulat pozitiv toate grupurile din Consiliul Județean și sper eu ca și pe viitor
aceste lucruri de colaborare între așa zisa majoritate și așa zisa opoziție din Consiliu să fie insesizabilă și să ne axăm mai degrabă pe proiecte. Eu vă asigur că în acești ani care mi-au mai rămas din acest mandat o să am întreaga deschidere în a îmbunătăți orice proiect pe care vreau să-l considerați că poate fi îmbunătățit, pentru că, până la urmă, câștigăm cu toții. Atâta timp cât aduceți o contribuție la un proiect și care devine mai bun, nu putem decât să ne bucurăm atât cei care suntem într-o formă sau alta dintr-o, să spunem, dintr-o majoritate sau ceilalți care sunteți din altă majoritate, dar împreună suntem practic în același for. De asemenea, aș vrea să mulțumesc și grupului USR, care, deși a fost la prima experiență în Consiliu cu debutanți, putem spune, nu? În forul județean, cred că până la urmă mare parte din ei au înțeles că nu aveam nimic personal cu niciunul dintre ei, ci mai degrabă am făcut administrație și când a fost nevoie și politică, dar nimeni nu a avut o problemă personală cu niciunul din ei și faptul că unii dintre ei s-au adaptat foarte bine și au reușit să promoveze și să propună proiecte bune, asta înseamnă că experiența pe care au dobândit-o aici a fost de bun augur și sper să colaborăm și pe viitor la fel de bine, dacă nu mai consistent, pe anumite proiecte pe care le avem. De asemenea, celor doi consilieri PMP, care acum practic sunt la capăt de drum, nu zic? PMP-ul nu mai intră, nu? În viitorul. Vă mulțumesc și vouă pentru faptul că ați avut întotdeauna o deschidere pentru proiecte și că niciodată nu le-ați politizat și că acolo unde ați considerat că să veți susține proiectul și majoritatea ați făcut-o, mulțumesc încă o dată și apreciez foarte mult faptul că în acești 4 ani niciodată n-ați venit la mine să discutați politică, ci de fiecare dată ați discutat de proiectele pe care le aveam și despre posibilitatea de a le îmbunătăți, așa încât vă mulțumesc și dumneavoastră și în fine, dar în ultimul rând, trebuie să mulțumesc și colegilor mei din PNL, care nu așa m-au suportat atâta timp și m-au susținut în demersurile noastre de aici, fără majoritatea cărora și susținerea cărora n-aș fi putut să facem și eu și nici echipa noastră, poate tot ce ne-am impus. Le mulțumesc pentru colaborare și pentru susținerea totală în acești ani și sper eu să putem să impunem și pe mai departe proiecte bune și să dezvoltăm acest județ așa cum se așteaptă oamenii. Vă mulțumesc tuturor și în fine, nu știu dacă mai erau intervenții, cred că mai erau intervenții. Atunci vă rog să luați cuvântul. Vă rog. Domnule președinte Alin Tișă, la final de mandat vreau și să vă mulțumesc pentru încrederea acordată și pentru oportunitatea de a fi în această echipă, de altfel 2 mandate. Vreau să mulțumesc și eu colegilor din Comisia 6 de Educație și Comisia 4 de Patrimoniu, nu în ultimul rând tuturor colegilor din plenul Consiliul Județean. Cred că, așa cum spuneați anterior, toți am contribuit la proiecte importante pentru județul nostru și, nu în ultimul rând, evident, și colegilor din executiv vreau să le mulțumesc pentru colaborarea avută și să urez mult succes tuturor colegilor. Sunt convinsă că vor face și alte proiecte la fel de bune ca și cele pe care le-am desfășurat împreună până acum. Mulțumesc mult! Mulțumesc, Anca, succes și ție mai departe. Vă rog. Hai să mergem pe dreapta. Cine mai dorește, vă rog, luați cuvântul. Nu? Da, vă rog. Domnule președinte și stimați colegi, așa cum ziceați, grupul USR a fost la primul mandat acum. Vă mulțumim pentru experiența din Consiliul Județean, dar totuși trebuie să observăm anumite lucruri, că deși eram la primul mandat, am avut proiecte pentru județ, gândite pentru a îmbunătăți infrastructura și serviciile publice și o să amintesc construirea unei maternități, realizare de pădele forestiere pe marginea drumurilor județene, propuneri de îmbunătățire a transportului intrajudețean, propuneri pentru companiile din subordine, crearea unei parcări la cheile Turzii, supravegherea zonelor unde sunt abandonate deșeuri, creșterea alocației de hrană pentru pacienții din spitale și, nu în ultimul rând, instalare de defibrilatoare. Din păcate, majoritatea acestor proiecte au fost respinse. Sperăm că în nou Consiliu vom găsi o mai mare deschidere. Mandatul a fost, desigur,
marcat de faptul că ne-am desfășurat activitatea în perioada de pandemie și multe ședințe, majoritatea lor au fost în sistem online și nu ne-am văzut față în față când am votat aceste proiecte. Mă bucur că am înregistrat și mici succese. Creșteri în transparentizarea deciziilor administrației publice locale, proiectele vin mai complete, cu anexe, la timp, digitalizarea unor servicii. Este un pas important pentru administrația județeană și sper ca în următorul mandat să fie marcat de o mai bună colaborare, dialog și, nu în ultimul rând, ședințe fizice, să ne vedem. Mulțumesc! Da, mă abțin să vă răspund, domnule Epure, doar pentru a nu strica atmosfera acestei frumoase ședințe. V-ar spune doar că dacă proiectele dumneavoastră nu au avut susținerea majorității, a însemnat că au fost proiecte cretine. Nu cred că să facem o nouă maternitate. Dacă erau proiecte Cluj, da, maternitatea la Cluj știți prea bine că nu se poate realiza decât cu sprijinul cu Ministerului și cu acceptarea de a muta o maternitate în altă parte și că nu este atributul unei autorități publice locale să construiască maternități. Asta presupunea finanțare, iar fără finanțare Ministerul nu a dat aviz de oportunitate, doar despre asta dacă vreți să vorbim, dar putem continua. Dacă dumneavoastră ați fi spus facem mâine maternitate că banii există și guvernul aprobă și așa mai departe, nimeni nu s-ar fi opus din Consiliu. Doar că propui așa, de dragul de a propune să dai bine, pe urmă să te duci la colegii de partid să citești, uite, domnule, am propus maternitate și domnii ăștia de la PNL, răi ăștia, domnule, n-au vrut, domnule, maternitate. Proiectul depus includea un studiu. Nu vreau să stric atmosfera. Știți prea bine că dacă era un proiect serios de a face o maternitate, toți colegii ar fi votat. Au fost amendamente la bugetul de stat pentru el. Da. Deci nu vreau să stric atmosfera și vă asigur că și pe viitor, dacă veți avea proiecte serioase pe care le putem susține sau amendamente serioase, le vom susține. Dar atâta timp cât veți propune lucruri pe care nu le înțelegeți nici dumneavoastră, nu putem să vă susținem asta. Repet, nu vreau să intru în alte discuții acum, pentru că prefer să lăsăm... Nici acum nu v-ați abținut în a nu vorbi electoral și a nu vă da drumul la toate aceste... N-am vorbit electoral, domnule președinte. În fine. Nu, haideți să nu răspundem. Asta e. Deci asta ați înțeles, asta ați făcut. Nu e nicio problemă. Vă rog, mai departe. Vă rog, doamna Pop, domnul... Stimați colegi, la final de mandat ar trebui să fie un moment al medierii și al punerii unor baze solide pentru colaborarea pe care o mare parte dintre noi sper că o vom avea în viitorul mandat spre binele cetățenilor județului Cluj. Vă mulțumesc tuturor, dragi colegi, pentru colaborare, colegilor din Comisia Juridică, tuturor și în mandatul în care am fost eu președinte și în actualul mandat în care am fost secretar general. Vă mulțumesc pentru promptitudine și pentru modul exemplar în care v-ați făcut datoria. Mult succes în următorul mandat colegilor noi aleși, mult succes în cariera politică, colegilor care vor merge în Parlament sau în alte instituții, în administrația publică centrală sau locală. Vă mulțumesc tuturor pentru colaborare. Mulțumesc tare mult. Vă rog, domnul Cuibus, era sau nu? Sau nu era? Parcă am văzut microfonul. Te rog, Vali. Eu aș vrea în primul rând să vă felicit pentru felul cum ați gestionat lucrurile, că nu întotdeauna a fost foarte simplu, nu întotdeauna erau toți de aceeași părere și faptul că ați reușit să gestionați lucrurile în acest fel merită toate felicitările, atât dumneavoastră cât și celor cu care ați intrat într-un parteneriat, pentru că vreau să cred că este un parteneriat. Spre deosebire de multe alte județe și locuri din țară în care campania electorală continuă următorii 4 ani după alegeri, la noi lucrurile au putut să intre într-o normalitate și cred că asta este marele câștig, în afară de o serie întreagă de lucruri care au fost finalizate, mulți pași înainte care s-au făcut în multe domenii, și în același timp să le mulțumesc colegilor pentru felul cum s-au implicat și încă o dată pentru faptul că au reușit să treacă peste interese de partid în interesul public.
felicitări și mulțumiri. Mulțumesc, Succes Oleg. în continuare tuturor. Mulțumesc tare mult și ție la fel mulțumesc pentru colaborarea de atâția ani. Dacă prea mulți, dacă să ne gândim, cred că suntem de o viață în relație. Da. Îți mulțumesc că de fiecare dată am găsit întotdeauna înțelegere la tine și echilibru la orice proiect pe care l-am abordat și pentru asta mulțumesc și sper să continuăm și în următorul, cred că e și în viitorul, da. Să continuăm la fel și în viitorul mandat. Mulțumesc pentru cuvintele spuse. Grupul DMR, te rog, domnul Vacar. Dragi colegi, domnule președinte, și eu sunt în asentimentul a ce a spus domnul Cuibus și aș vrea să aduc în vedere această normalitate de care foarte multă lume și foarte multe județe se miră. Cum se poate întâmpla la Cluj? Ce întâmplare este la Cluj că avem astfel de colaborare cu absolut toate partidele? Că mai sunt câte o discuție în contradictoriu, că mai sunt câteva formulări care poate la un moment dat au sau nu loc sau rost. În primul rând, domnule președinte, vă mulțumesc pentru faptul că sunteți politicianul care, așa, un fel de rara avis, fiindcă nu prea suntem obișnuiți în România ca politicienii să își țină cuvântul. Ei, nu știu cum, dar probabil, ajutându-ne reciproc și cu grupul PNL, ați reușit să vă țineți de cuvânt în foarte multe chestii și față de electorat, dar și față de persoane sau grupuri politice. Cred că de aici inundă cumva și această normalitate care este bine să ne cuprindă pe toți și să pornim tot așa și mandatul viitor. Foarte mulți vom fi în aceeași, probabil în aceeași formulă în mandatul ce urmează și avem de lucru, avem foarte multe în continuare de făcut pentru acest județ. Și asta nu se poate face bine decât în liniște, constructiv și în normalitate. Știu că veți lucra pentru asta și dumneavoastră și celelalte grupuri politice, pentru care vă mulțumesc, vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați colegi, că ați avut paciență de foarte multe ori în acele, știu eu, ședințe de îndată care au venit câteodată la momentele cele mai nepotrivite posibile și totuși acelea de foarte multe ori au avut cel mai mare rost, deoarece proiectele Clujului au mers înainte și suntem undeva în topul atragerii fondurilor europene, ceea ce este foarte important. Atât în ceea ce vedem prin Cluj, eu sunt foarte mândru când altcineva spune că trec prin județul Cluj și nu mai e ca acum 15 ani când mai toate drumurile erau rele, acum totuși majoritatea sunt bune. Cele mai multe sunt bune și îmi scoate în evidență câte un drum și pot spune, acela e național, nu este județean. Și să zic că mă bucur foarte mult. Le cunosc fiecare groapă, grupuță și chiar și crăpăturile pe care totdeauna le ținem cu domnul Hâncu, le ținem evidența și încercăm tot să facem în continuare pentru binele județului. În orice limbă s-ar exprima acei oameni al județului, în orice limbă ar zice vă iubesc sau Seretlec, este important că suntem împreună și acest județ merge înainte. Suntem europeni și asta vom fi în continuare. Asta nu ne-o poate lua nimeni. Sper ca asta să construim în continuare. Mulțumesc foarte frumos. Da. Mulțumesc domnului vicepreședinte. La fel aș vrea să mulțumesc și domnului vicepreședinte Mânzat, care astăzi, din motive obiective, nu este prezent, pentru colaborarea pe care am avut-o în acești ani, 2 mandate. Dânsul va înceta mandatul și, în egală măsură, mandatul de consilier și aș vrea să-i mulțumesc și lui, pentru, chiar dacă este absent, pentru această colaborare, pentru faptul că am reușit să facem echipă foarte bună. Închei prin a vă mulțumi în plan politic pentru faptul că am reușit, deși for politic, să fim aleși de oameni, am reușit să depășim acele momente de dificultate și să ajungem să discutăm administrație. Iar eu, în plan personal, vreau să vă mulțumesc pentru faptul că m-ați ajutat la activitatea pe care am avut-o, m-ați ajutat, de ce nu, la maturizarea mea, la a înțelege când greșesc și când trebuie să întreb ceea ce fac. Una peste alta, la faptul că experiența pe care am dobândit-o în acești ani m-a ajutat și ca experiență de viață, dar și ca experiență în plan administrativ-politic. Și sper că acest exercițiu pe care l-am dobândit în acești ani
să mă ajute și acum în finalul acestui mandat pe care o să îl mai derulez aici. Deci, una peste alta, vă mulțumesc pentru întreaga colaborare și sper eu să aveți drumuri bune pe unde veți merge și să vă desfășurați activitatea viitoare, aceia dintre noastre care nu veți mai fi în Consiliu, acolo unde veți dori și unde veți putea să vă atingeți obiectivele vieții dumneavoastră. În rest, să ne revedem sănătoși și bucuroși că ceea ce am făcut în acești ani va rămâne după noi, indiferent de criticile pe care le vom primi de-a lungul anilor, indiferent de dificultățile, de certurile pe care le-am avut sau discuțiile în contradictoriu, cred că după acest mandat, ceea ce este important este ceea ce lăsăm după noi înspre binele comunității și aici fiecare va aprecia cu propria minte cât e bine, cât e rău, ce am făcut bun, ce am făcut mai puțin bun în acești ani. Mulțumesc încă o dată și vă invit cu drag la Universitate cu toții pentru câteva ore, fiecare cât dorește, la un par de șampanie și la o poveste cu aparatul și cu directorii și așa mai departe. Mulțumesc încă o dată tuturor pentru colaborare și vă doresc să ne revedem sănătoși. Mulțumesc tare mult!